Salutare, bine v-am găsit! Astăzi o să încerc să dau jos plafonul la mașină. Problema e că plafonul interior este lipit de plafonul exterior. Și am confecționat aici o sculă. Cu ajutorul ei să încerc să desprind plafonul interior de plafonul exterior. Și o să încep prin scoaterea chederului, care nici asta nu este într-o stare prea bună. După care o să desfac ornamentele astea. O altă problemă o reprezintă ornamentele astea. Cu cât mașina a stat mai mult la soare, cu atât ele au devenit mai casante și se sparg cum te atingi de ele, cum slabe șanse să poți să scoți astea întregi. Am reușit să-l rup și pe ăsta de pe stânga și pe ăsta de pe dreapta. Am încercat să-l scot și pe ăsta și s-a rupt și ăsta. Da, deci ăsta care vine aici. Acum o să trec la următorul. Va trebui desfăcut și stâlpii, mânerele, parasolarul. Dar ca să desfaci stâlpii, trebuie să desfaci pragurile. Și pentru asta între timp a început să plouă. Credeam că soarele o să mă ajute să încălzească un pic lipiciul dintre plafonul ăsta interior și plafonul exterior și să mă ajute să-l dezlipesc mai ușor. Dar se pare că e o ploaie de aia o ploaie cu dinți. Ploaie cu soare.
Da, deci ăsta are niște chestii care vin clipsate aici. După aia, asta are două șuruburi aici. Și ăsta efectiv trebuie trebuie tras în jos, pentru că are aici o clemă și mai are încă aici încă o clemă. După care trebuie desfăcut o centură. Deci am desfăcut centura de aici de jos. Și am scos stâmpul. Acum la mâner. Are două căpăcele aici care maschează șurubul. Voi continua și cu mânerele. Sper totuși să desfac ceva fără să rup chiar tot. Da. Asta se pare că a ieșit. Și asta are două șuruburi.
Am reușit să demontez majoritatea ornamentelor. Unele au scăpat, altele s-au spart. Ornamentele de la stâlpii B, să zic așa, au scăpat, adică toate cremele sunt ok. Astea s-au spart amândouă. Astea, unul a scăpat, unul nu a vrut, pur și simplu. Da? Parasolarele. Astea au niște creme mici așa. Trebuie să desfac ușor. La fel astea. Plafoniera. La majoritatea se rupe butonul ăsta. La fel și la mânere. Mai am ornamentele de la stâlpii A. Nu prea mă ajută lumina. Mai devreme începuse ploaia, acum e un soare de nu se poate. Sper să reușesc să îi desfac și pe ăștia fără să-i... O să las un pic camera pentru că nu vreau să-i sparg. Da, ăștia au niște clipsuri așa. Am reușit să-l scot fără să-l sparg. Am reușit să le scot pe amândouă, fără să le sparg. Nu sunt ele cine știe ce, dar... Acum urmează partea cea mai grea. Cum vă ziceam cu chestia asta. Că asta pur și simplu este lipit de plafonul mașinii. Și cu chestia asta o să încerc așa, pentru că nu vreau să-l rup. Este dintr-un material care se rupe foarte ușor. Asta ar fi fost bună dacă era mai lungă. Acum nu știu dacă ar fi bine să demontez, să dau jos efectiv ăsta, pentru că buretele ăsta sau ce a fost el e foarte urât, foarte mizerabil. Poate cade să lipește și... Dar până la urmă cred că o să-l dau jos. Până la urmă am dat jos materialul ăsta, foarte, foarte urât. În felul ăsta văd și care e limita plafonului, cât rezistă el să trag de el fără să se rupă. Sper să-mi iasă. Am reușit într-un final să-l dau jos. Ca să vedeți despre ce este vorba. Da, deci este lipit de plafonul exterior al mașinii. Când tragi de el, pur și simplu se îndoaie și tabla.
Cam așa arată și pe partea asta la altă. E foarte important să îl dai jos fără să-l rupi, pentru că dacă vrei să-l retapițezi și îl rupi, nu ai ce să retapițezi, pur și simplu. În episodul următor poate vă și arăt cum îl retapițez. O să caut material, o să comand și o să fac și treaba asta.